v-am găsit la un nou episod și astăzi să reacționăm la videoclipurile mele vechi de tot. Videoclipurile mele de un an. O să reacționăm la ele. Să ai prima oară la un prieten de-al meu. Reacționăm la un prieten de-al meu, Matei Pro. Dați un pic. Matei Pro. Matei Pro. Acum așteptați un pic să-l găsesc. Așa, uite-l. Uitați-l. Abonați-vă și la el. Să vedem ce a făcut aici. N-am înțeles ce a făcut aceea. Nu știu, poate înțelegeți voi, dar eu nu înțeleg nimic. O să-l întreb. Nu puteți. Nu mă înțeleg deloc. Acum o să reacționăm la mine. Deci o să luăm pe ăsta care... La ce YouTuber vrei să mai reacționez? Scrieți în comentarii la ce YouTuber vrei să mai reacționez. Poate le reacționez la ei, Rafael? Nu știu. O să reacționez și la asta. Are 0 kilometri, tot de 7 centimetri. Fata e în parametri normal. Până și mie mi-a plăcut. Normal, voluptoasă normal, criminală normal. Egal. Ok. Ok. Hai să dăm la astea mai vechi. Cele mai vechi. Nu vreau să știu. Nu vreau să mă uit. Și să scrieți în comentarii decât Pro, e cri. Uitați-vă aici. Na. Asta e veche? Nu e veche. Dacă mai vreți, hai să reacționăm și la asta. Dacă mai vreți să reacționez la alți YouTuber, dați like și subscribe. Eu am fost George. Pa!